Nu ne bate în joc de alimente, prietenii mei gurmazi. Spălăm tot, îl punem aici. Se zice că mai bine să-ți fie rău decât să-ți pară rău. De fasole boabe cu ciolan sau costița afumată. Vă salut, prietenii mei gurmazi. I-ați cerut ciorbica de fasole, astăzi a venit și o pregătim cu ciolan afumat și cu costița afumată. Haideți să vă prezint ingredientele. Uitați-vă că pe parcurs eu vă arăt mici detalii cum o pregătesc eu la mine acasă. Voi adaptați-o la gustul vostru și la voi acasă voi comandați, să nu vă comande nimeni, prietenii mei gurmazi, în ce preț. Aici am pregătit toate ingredientele. Prima dată, fasolea. Eu am pus aproximativ 600 de grame de fasole. Ce am făcut? Am pus-o de seară în apă și am lăsat-o până azi. Dar Acum ce fac? O iau o scurt de apă, o spăl bine cu apă rece și o pun aici la fiert în apă rece. Imediat o să vedeți, îi dau drumul să înceapă să fiarbă și așa înaintăm, în timp ce eu vă prezint vouă ingredientele. Bun, o să vedeți cum o să-i schimbăm apa cel puțin de 2 ori. Pasul numărul 2, ciolanul. Eu am un ciolan afumat, cumpărat din comerț, am un ciolan și 2 bucățele de coaste. Ce am găsit și eu? Aici ce vă recomand, dacă aveți voi ciolănașul vostru pregătit acasă, mult mai bine. Prima dată ce o să facem? O să le opărim și o să aruncăm apa. De ce? Pentru că de la fum, de la ciolanul afumat, ne dă și un gust rău și o apă neagră. Imediat aduc apa fiartă și le opăresc. Ciolanul a fost bine spălat și dacă este nevoie îl mai părliți puțin cu arzătorul. Bun, am pus apa fiartă, le-am lăsat să dea un clocot. Vedeți ce mizeria a scos ciolănașul nostru. Acum ce facem? Luăm, aruncăm această apă. Punem apă rece la foc, luăm ciolănașele și le adăugăm și le punem la fiert în apă rece. În această apă eu le mai adaug 2 frunze de dafin, este opțional, și o linguriță de boabe de piper. Le acoperim și le lăsăm să-și continue fierberea. Între timp trecem la fasole. Vedeți? Dacă punem la maxim, imediat fierbe. Când fasolea imediat începe să dea în fiert, luăm și schimbăm apa și așa o să schimbăm apa cel puțin de 2 ori. Dacă vreți să schimbați de 3 ori, mai repede, că fasolea e părăcioasă. Vă spune imediat că a început să fiarbă și iau prima apă și o arunc. Gata. Haideți că am zis de 2 ori și am schimbat tot de 3 ori. Vă mai spun un secret în viață. Zice că mai bine să-ți fie rău decât să-ți pară rău. Să nu pară rău că am schimbat-o de 3 ori. Bun. Aici ciolănașul meu fierbe la foc mic. Bun, îl dau un pic mai tare. Vedeți? Dacă am aruncat prima apă, l-am opărit, apa este curată, că o să completăm. Aici nu punem multă apă, că o să completăm cu această apă. Haideți să vă spun celelalte ingrediente. Că ceva. Ce nu v-am arătat, am aici o bucățică de costiță. Am multă, o bucățică. Deoarece aici am 1,5 kg aproximativ de ciolan și de coastă, dar sunt mai mult oase. Și cu aceasta o să-i amplificăm gustul și mai mult. Alte ingrediente ce pun? Ca la orice ciorbică, prietenii mei gurmanzi. 2 cepe, ingredientele vi le las în YouTube la sebe acasă sub acest video. Sunt 2 cepe. Morcov, păstrânac și țelină, aici sunt 500 de grame. Îi pun și jumătate de ardei acum, nu este obligatoriu ardeiul. Acum că suntem în timp de vară, am o codiță de țelină, așa eu pun și pe ea, o mână de pătrunjel, tarhon. Aici am tarhon pus la sare cu oțet. Îl puneți după gust, vă rog frumos, o să o cresc cu oțet în cazul meu. O să am nevoie de ulei, pun un pic de cimbru și dacă am uitat ceva, revin și bineînțeles sare. Haideți să le lăsăm să fiarbă ele încet aici. În timp ce fierbe, noi le luăm spuma la amândouă și eu acum am apuc cu ceapa, curăț toate verdețurile. Ce vreau să vă spun? Ceapa și cu morcovul, cu albitura, puteți să le tăiați în cubulețe mici, dar eu o să le rad pe răzătoarea cea mai mare. Acum fiecare cum vreți la voi acasă. Mie la această ciorbă îmi plac mai mult rase. Haideți, prietenii mei gurmazi, eu mă apuc de treabă, voi dați-mi un like, distribuiți cu prietenii voștri această rețetă și dacă ești nou pe canalul meu, abonează-te la Sebe Acasă, prietenul meu gurmand și continuă. Vedeți cum le-am tăiat, cum le-am ras, toate, am tăiat și costița mea mică. Ce vreau să vă spun? Timpul de fierbere la fasole, îl găsiți, dacă vă uitați pe punga la fasole, pe spate, vă arată timpul de fierbere. La oala cu presiune sau fără presiune. Ciolanul meu este aproape fiert. Haideți să vedeți. În cazul meu a stat o oră, aproximativ o oră și acum o să-l scot, îl scot după os și imediat o să-l punem în fasole și o să continuăm. Această zeamă să nu aruncați, imediat o strecor și pe ea, ca să-l scot și o să vă arăt pas cu pas tot ce fac aici și o să vă spun ce și cum. Altceva ce vreau să vă mai spun, știți că la această rețetă în multe zone și s-a folosit și o să se mai folosească, se folosește rântașul. Eu am văzut că mulți aveți probleme cu stomacul, fugiți de rântaș. Eu astăzi o să vă arăt o soluție la sfârșit, cum să-l îngroșați un pic, fără să folosim rântaș. Haideți să scot carnea, aveți grijă că va arde, o scoatem după os
și imediat o punem Spun aici, în fasole. Filmează-mă, te rog pe mine să vă vadă prietenii mei gurmați. Dacă vreți fasolea să fiarbă un pic mai repede, îi puneți o linguriță de bicarbonat. La ce ajută bicarbonatul? Rupe fibrile fasolei și o ajută să fiarbă mai repede. Ca să știți, mulți dintre voi știți. Și acum această carne o tai așa pentru porții. Cam cât calculați voi la o porție să pună în farfurie. Gata, am strâns, m-am spălat puțin. Haideți să vă explic. Carnea am scos, ia uitați oscioarele cum mi-au rămas. Eu am cățeluși, astea la cățeluși. Mi-a plăcut să las fără oase aici. Ce fac cu această supă? Eu o să o strecor imediat. Nu mă interesează. Uitați carnea care mi-a rămas. Această carne și cu aceasta mi-a rămas carne macră, 500 de grame aproximativ. Eu o adaug să mai fiarbă, fasolea este aproape fiartă și ea. Le amestecăm, vedeți, apa a scăzut, v-am spus la început, nu puneți multă apă, deoarece, Acum ce o să facem? O să completăm cu această apă. vedeți, și completăm aici cu supica noastră din ciolan. Dacă operiți ciolanul la început, vedeți, îl dați într-o apă, îl spălați bine, vedeți ce supă limpede rămâne. Limpede nu, dar rămâne albă. Dacă nu, vă spun sigur că o să iasă o ciorbă neagră, vă iese supa neagră. Ce vreau să mai spun la cei care vreți să faceți fasole albă fără ciolan afumat, doar fasole albă fără carne. Procesul tehnologic este același. Ce aș putea să schimb eu aici? În loc de tarhon, fără care nu prea merge tarhonul, dar nu zic că nu puteți să-l puneți, nu prea merge, aș pune leuștean. Aș schimba tarhonul cu leușteanul, aș scoate carnea și procesul tehnologic este același. Haideți să-mi scot tigaia să începem să continuăm. Și puțină sare. Vreau să vă spun, acum depinde această supa voastră cum a ieșit. Dacă are gust prea puternic de afumat, nu puneți numai supă să stricați ciorba. Gustați-o, la mine are un gust perfect. Perfect, așa că i-am pus supică. Dacă nu, umpleți cu apă fiartă. Ce fac acum? Într-o tigaie îi pun puțin ulei. Puteți să-i puneți ulei sau untură. Când uleiul s-a încins, îi adaug prima dată costița. Eu doar o prăjesc, este suplimentar acest pas. Voi puteți să o opăriți sau să o puneți direct aici la fiert. Dar eu pentru un gust în plus, o trec puțin prin tigaie, da? Și toți acei care nu vreți să prăjiți nimic, aveți probleme de sănătate sau orice alt motiv, toate aceste zarzavaturi le puteți pune direct aici, fără nicio problemă, da? Eu fac acest pas ca să ampliez puțin gustul. Haideți să vedem. Vedeți, acum când s-au prăjit puțin, fără să le pun fără mult ulei, le adaug aici în cratic. Uleiul care a rămas, îl pun înapoi la foc. Dacă este nevoie, mai adăugăm puțin ulei sau untură. Și începem să adăugăm ceapa. Ceapa am lăsat-o 2-3 minute, a luat o culoare frumos gălbuie, îi adăugăm celelalte ingrediente. Cred că crăticioara asta mea e un pic mai micuță, îi le adaug pe toate. Le-am lăsat câteva minute, un pas suplimentar, un mof de-al meu și acum le pun aici în ciorbă. Le amestecăm și le lăsăm să continue să fiarbă. Acum este momentul când pot să-mi umplu cratița mea cu ciorbă. Cratița mea este de 7 litri. Dacă umplu toată, are 7 litri. Eu îmi strâng puțin în bucătărie, prietenii mei gurmați, voi dați-mi un like, abonați-vă la TV acasă și revin cu voi Să facem operațiunile pe final. Nu închide, te rog, ca să punem acum și cimbru. Vedeți cimbru? Eu am un cimbru aici semi-proaspăt, nu e proaspăt, că aproape că s-a uscat. Rupem puțin, puneți după pofta inimii voastre. Și acest ingredient este opțional, dar de un gust foarte bun. Tarhonul și pătrunjelul le lăsăm la final. Vorbește numai la final. La final este momentul cel mai Cameramanul, te rog frumos, te ocup tu de vase. Haideți să vedeți. V-am spus că evităm rântașul. Ce am făcut aici? Acum trebuie să punem ulei, puțin rântaș, bulionul, îl stingeam cu supă și îl punem. Ce facem noi să îngroșăm această supă sau orice mâncare de fasole dacă vreți? Că data trecută m-ați certat cu rântașul. Ce am făcut? În acest bol am scos puțină fasole, după cum vedeți aici. Vedeți? Și acum, cu blenderul de mână, eu îl bag aici și aici puneți mai mult sau mai puțin. Depinde cât vreți să îngroșați ciorba voastră. Mea este ok. Eu acum doar îi dau puțin gust la acest bulion, îi dau puțin gust de prăjit. Dacă vreți să-l puneți direct, îl puneți direct. Când simțiți mirosul de bulion, luăm puțină supă de aici, din oală, și îl stingem cu supă. Adăugăm pasta noastră de fasole aici. Cum v-am spus, mai multă sau mai puțină, câtă vreți, mirosul și la tot. Adăugăm acest bulion peste ciorbica noastră. Și acum este momentul să o potrivim de sare și de oțet. Ce vreau să vă spun aici, pentru culoare puteți să-i puneți puțin mai mult sau mai puțin bulion. Păstrânac era să zic. Tarhonul meu este ținut la sare și în oțet și este puțin sărat.
ca să știți când o pregătiți de sare. Îl puneți după gust, nici nu vă las cantitate. Vă rog eu frumos, fiecare aveți gusturile voastre. Adăugați tarhonul. Bun. Și îi adăugăm verdeața. Bun. O acopăr și o dau jos de la foc, după ce am pus tarhonul și verdeața. Am probat-o de gust, de oțet, de sare, de tot, dați gustul după gustul vostru. O lăsăm 10-15 minute să se liniștească, după care trecem la momentul cel mai așteptat, prietenii mei gurmați. Ce vreau să vă recomand eu aici, prima dată înainte să o gust, fasolica mea aici, unde o găsesc eu, a fost cu bob mic. Voi încercați să găsiți o fasole cu bob mare, o fasole frumoasă, de-a noastră, românească. Și acum, cum zicea acel, ia cu ceapa, mă! Haideți să gustăm. Mămica mea. Cu astea spuse, prietenii mei gurmanți, oriunde v-ați aflat, sunteți iubiți, vă pup, ne vedem într-un nou video. Bye, bye! Vă pup, prietenii mei gurmanți, sunteți iubiți!